Salut toată lumea și bine v-am găsit la un nou joc, la un nou episod de Case Opening. Deci hai să începem. Dăm la revolver. Dăm la opening și pe 90 shopwood. $1. Stați puțin să văd la casino. Nu. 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 Stai. Nu. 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 Haideți să mai jucăm. Vai, de ce mi-a picat revolver fade-ul? Mi-a picat 5-7. Vai, uite cu la care era bun. Adică sas care îi dădea, aveam, costa foarte mulți dolari, parcă 100. Stați să văd, confirm, la Glove mi se pare. Da, la ăsta M4A1 Boost Kill. Ăla costă $200. Și tot n-am noroc. Și ieri tot la fel. Am încercat să câștig cuțit sau așa și degeaba. Și vă arăt și inventarul meu. Și dacă vă întrebați de ce nu mai am cuțite, mi l-am deinstalat și după mi l-am instalat acum auzi. Galilul. Haideți vedem dacă ne dă ce vrem noi. Și doamne, ne-a dat. Haideți să vedem la caboton. Hai te rog. Eu vreau M4A1 Knight, că costă în jur de $150. Chiar mai mult. De fapt peste $80. Hai să mai dăm o dată. Knight de 2 ori și tot nu. Foi. Ce mai enervează fazele astea. Hai. Uite cutunul. Sigur mai trece unul. Sau bă nu. Ia hai să vedem. Dacă ne pică acum. Nu ne pică. Mai dăm o dată. Ia să facem noi cod. Ia. Nu. Confirm. Și dăm. Haide să vedem. Stai să mai dăm. Da. Aici pe știu. Haideți să mai dăm de 2-3 ori la roata asta și după schimbăm altceva. Alt case. Hai ultima dată. Acum. Hai să mai dăm o dată, poate acum avem noroc. De câte ori trece Knight-ul, de atâtea ori să mai...
Acum nu mai dau. Schimbăm la Shadow. Vedem ce ne pică. Oare cum ar fi acum să ne cadă cutițele? Mamă, ce frumos ar fi. Prea frumos să fie adevărat. Albert. 1, 15. De la cu film, coin flip. Yup. Yup. Să văd, da? Nu. Nu mai pot. Uite. Bag de 6. Bag de astea. Pam, pam, pam. Hai să vedem care câștigă. Eu sau ăștia. Ăsta. Mai dăm o dată. Nu, da. 83, n-am. Nu. 11. Dăm asta. Haideți vedem. Sper să câștig eu. Din nou. Ia create coin flip. Pam, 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 pam. Ad. Tero. Și poate intră cineva. Poate câștigăm. Start. Bun, am câștigat. Să-s buni. Ia. Așa. Terorist. Ia să vedem, poate să bagă unul cu cuțitul. Cu un cuțit. Poate. Dar sigur nu se bag niciunul. Baionetă. Vai, baionetă. Nu. Și acum trebuie să mai fac. Așa. Așa. Acum hai să facem. Bă, că poate avea noroc. Nu. Mai băgăm aici. Sau haide să băgăm aici că văd că cam scumpi astea. Trebuia să rămân pe Deagle. Dar și pe ăsta cu culoare mov, tot greu vin și astea. Uite, au trecut două. Numai ghinion am. Și azi, nu știu dacă ați văzut, dar o trecut fix pe lângă un Knight. Dar de ce nu cade nimica bun?
Este să vedem dacă pot să-mi cumpăr un Knight. Uite, din nou Knight. Bine să l-am apăsat. Confirm. No shop. Da. Cobblestone, Knight. Și n-am. Nu. Grove. Nu. Ia bank, inventory. Le șterg. Frumos, frumos și el le șterg. Fac de astea. Deja astea. Ia stați. Wait. Da. Shop. Plasman. Un vulcan. De 8. Bun. Haideți să vedem acum. Pădure. Haideți să băgăm la casino. 550. Mai flip. Nu pot băga cu asta. Nu. 31, nu. Nu. Da, nimica. Nimica. Uite. E 12. Ia. Da. Nu câștig eu pe un pariu. Să bă, da. Ne-am ales Tero. Acum să vedem. Ce se bag cu voi. Dacă câștigă e bine. Dacă câștigă el e rău. Și am pierdut, ca de obicei. Ia stați. Să-mi schimb eu poza, poate de aia. Asta. Ia, să vedem dacă am noroc cu poza asta. De obicei cu poza asta aveam de noroc. Nu. Și nimic bun, ca de obicei. Oh, rămâi acolo. Așa, în sfârșit. Nu. Mă bat cu un cuțit. 79. Bun. Mă risc. M-am riscat, acum să văd. Da! Și cam atât cu episodul de azi. Dacă vă plăcă, nu uitați să apăsați butonul de like. Pa, pa!